Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint 3 moduri diferite de a pregăti pânza imprimată înainte de a o monta pe un gherghef. Pentru că pânza noastră de goblen este formată din niște fire care sunt țesute, exact cum se țese la un război, fir pe fir, și sunt intercalate firele unul cu celălalt, uneori există riscul ca firele pânzei să se desfacă, să se destrame. Iar noi vrem să împiedicăm acest lucru înainte de a ne apuca să coasem, dar și să eliminăm riscul ca ața noastră să ni se agațe în timp ce lucrăm. De aceea vreau să vă prezint cum procedez eu și de cele mai multe ori alternez aceste modalități în funcție de nevoile mele. Poate vă va fi util pe viitor. Prima modalitate pe care o folosesc atunci când vreau să protejez marginile pânzei presupune folosirea unei benzi adezive. Este o bandă adezivă special creată pentru pictori. Ei o folosesc atunci când pictează, deoarece nu rămân reziduri pe foaia de desen și de aceea o folosesc și eu, pentru că atunci când termin goblenul și îndepărtez banda adezivă, nu va rămâne lipici pe pânză, deci pânza noastră nu va fi lipicioasă. Iau o porțiune din banda adezivă și voi face următorul lucru. Încep de pe față. Vedem aici că avem la acest goblen o margine. Această margine nu se va coase. Fundalul este cel care va fi cu albastru, iar ce este cu negru nu se va coase. Este mai mult așa pentru încadrarea modelului pe pânză. Deci pot să pun banda adezivă pe această margine neagră, suficient cât să pot să nu depășesc pe spațiul unde va trebui să cos, și o fixez bine pe față. Lipesc bine. Așa. Voi îndoi suficient cât să fie bine prinsă pe pânză și să stea lipită. Și verific și pe spatele pânzei să fie în așa fel încât să nu depășesc acest chenar, această margine. Se vede mult mai bine așa în realitate, nu știu pe cameră dacă se observă acest chenar. Pentru că nu vreau să depășesc cu banda și să ajung să o pun acolo unde eu va trebui să cos. Pentru că atunci când voi veni cu acul, mă voi opri de bandă. Și vedeți, este suficient de lată cât să-mi acopere pânza. Și în felul acesta, eu când cos, nu voi avea dificultăți. Iar la final, când vreau să o îndepărtez, o voi îndepărta cu foarte mare ușurință. Se scapă tot. Cerc aici. Ea stă lipită bine. Deci să știți că se lipește, că de asta mi-a fost puțin greu să o desfac, pentru că ea se lipește foarte bine și stă acolo foarte bine lipită. Dar pe pânză nu rămâne absolut nimic lipicios. Deci asta este un lucru extraordinar. Ne protejează marginea pânzei
nu se va destrăma, nu vom agăța cu acul firele, iar pânza la final nu va fi lipicioasă, nici pe față, nici pe dos. A doua posibilitate este aceea de a însăila folosind o ață și un ac. Am o ață din aceasta obișnuită de cusut, ieftină, nu este de foarte bună calitate, dar nu mă interesează acest aspect. Important e să pot să cos cu ea și să știu că îmi va ține foarte bine pânza. Și eu când încep de undeva, nu are importanță. Mi-am pus ață pe ac de o anumită lungime, nu trebuie neapărat foarte lungă să fie. Am pus-o în două și mi s-a format aici la final o buclă pe care o voi folosi să încep. Și încep de undeva. Bag acul, să zicem că îmi gândesc că aș avea vreo 2-3 puncte așa ca înălțime. Intru aici, să zicem, în punctul al 3-lea. Mai așa. Da? Intru cu vârful acului. Trec prin bucla aceasta formată. Și mi-am asigurat capătul aței să stea aici fix. Și acum, ca să pot să cos și să folosesc un punct de însăilat, dau ața, o țin pe deget. Da. Și la o distanță de 2-3 puncte, depinde cât de des vreau să fie acest punct, să zicem 2 puncte, vin cu vârful acului și vin exact prin centrul buclei. Bucla mea este în spatele acului. Și vedeți, mie mi se formează o buclă, iar ața aceasta îmi ține această buclă. Și va fi bucla aceasta care s-a format exact pe firul pânzei. Mi-l va ține acolo strâns. Dau din nou la 2 puncte distanță, vin din nou cu vârful acului, trag ața și îmi va ține aici foarte bine pânza. Dacă vreau să fie bine așezat aici punctul, trag puțin cu vârful degetului de ață și îl țin așa să stea acolo fix. Vin cu vârful acului. Am grijă să vină acul prin această buclă. Dacă trec ața, vedeți, peste ăsta nu se va mai forma corect această buclă. Vedeți, nu va ține pânza. Și eu trebuie să vin prin mijlocul pânzei, pe firului, ca să îmi țină pânza bine. Vedeți, mai trag. Ce ne interesează? Să se formeze aceste bucle de ață care vor ține firul. Vedeți, aici pe firul pânzei sunt aceste bucle care nouă ne protejează firul să nu se destrame. Acest punct se mai folosește la pături, când vrem noi să surfilăm, să nu se deșire ceva, sau când coasem, încroim un anumit produs și vrem să țină aici să nu se destrame marginile materialului. Și vom proceda așa până încheiem lucrul nostru și terminăm toată pânza.
bucla aceasta. Mă străduiesc să păstrez aceeași distanță ca să fie egal. Se poate face și mai rar, sau cât de deasă dorim, nici nu are importanță, ea va ține aici destul de bine. Vedeți? Și pe spate și pe față va ține foarte bine pânza noastră. Pot să o fac să fac punctul acesta mai lung. Nu știu, de exemplu, să-mi țină mai mult. Nu știu. Vreo 5 fire, să zic. Deci îl fac mai lung. Să fie mai lung, ia să vedem. Tot așa la distanță de 2 puncte. Bine să tragem puțin de puncte ca să se așeze ceva mai bine. E bine și așa, va ține mult mai bine firele prinse. Acum depinde pânza aceasta unde o vom împrinde, în ce fel de gherghef. Gherghef din acela reglabil sau fix. Pentru că la ghergheful fix, de exemplu, trebuie să folosim niște piuneze ca să prinde pânza, iar la cel reglabil vom coase de marginea gherghefului această parte, deci n-ar trebui să se desfacă niciun la unul, nici la celălalt. Vedeți, este ceva mai mare acum, am folosit mai mare punct. Chiar se vede ceva mai bine. Țin mereu ca să fie aici fix. Da? Trec prin bucle. Și tot așa până la capăt, până la final. În felul acesta avem siguranța că vom proteja pânza, nu se va destrăma și nici nu vom agăța cu ața atunci când vom coase, vedeți? Pentru că avem această margine de deasupra care ne va proteja și ața nu se va putea agăța, nu vom putea prinde. Continuăm până vom face toată marginea pânzei. Până vom coase toată marginea pânzei. La un moment dat, în timp ce cos, voi mai rămâne și fără ață și va trebui să o schimb. Deci am făcut ultimul punct. Am cusut, am trecut prin buclă. Țin bine să fie pânza și firul strâns. Întorc pe spatele pânzei. Fac puțin acul și încerc să nu trag de fir în așa fel încât să se deformeze. Și apoi trec, țin bine cu vârful degetului ultimul punct făcut. Și trec prin celelalte puncte, 2-3 puncte, ca să pot să închei ața. Să zicem 3. Așa. Și acum mai trec cu acul pe sub acest fir încât să-mi creez o buclă. Și din nou trec prin această buclă, trag strâns. O dată, de 2 ori, de câte ori consider eu că este nevoie. Mai trec o dată prin buclă
Îmi scapă aia de coda. Și strâng. Și voi tăia ața ca să pot să pun din nou o altă ață. Ca să încep o nouă ață, fac exact ca la început. Din alături, până unde ajung la capăt, unde am bucla. Trec prin buclă. Și văd că aici va fi punctul acesta care nu se formează cu o buclă alături. Și pot să vin pe spate, să trec firul pe sub ultimul punct. Ca să-i creez și lui aici o buclă, să stea firul pânzei bine. Vedeți? Și vin din nou și ajung la primul punct. Trec pe dedesubt, fac în așa fel, după ochi, nu e nimic deosebit. Înțelegeți? După ochi, în așa fel încât să am acolo puțin asigurat. Și trec din nou și voi continua. Țin firul după deget. Că nu reușesc să țin bine așa să se vadă. Pe deget. Și cos prin această buclă. La fel ca și până acum. Și nu mă va încurca deloc ce am făcut până în acest moment. Bineînțeles că la această metodă uneori mi se mai agață ața până reușim să o coasem. Mi se mai agață ața de firele pânzei. Încercăm să tragem ușor. Și continuăm. Și acum vedem că aici se va observa puțin unde am încheiat ața, dar până la urmă, dacă am avut grijă să formăm totuși aici o buclă, nu se va vedea foarte mare diferență. Pe noi ne interesează să fie un fir aici deasupra firului pânzei, ca să acopere și să nu agățăm noi în timpul lucrului cu ața. Și facem același lucru până la finalul pânzei, până reușim să o lucrăm pe toată. A treia posibilitate de a proteja pânza este aceea de a folosi o mașină de cusut. Pentru că la mașina mea eu am câteva cusături pentru surfilat. Mă ajută foarte mult să câștig din timp și să pot să protejez marginea pânzei și să o cos într-un timp mult mai scurt și mult mai rapid. Și pot să o fac cât de deasă sau cât de rară doresc. Se poate folosi și un punct zigzag, nu trebuie neapărat să aveți un punct special, dar pentru că eu folosesc aceste puncte, am un picioruș creat special pentru surfilare, mă va ajuta foarte mult când cos. Acesta este rezultatul final. Le-am terminat toate cele 3 pânze cu fiecare metodă în parte pe care v-am arătat-o.
Aici acest goblen este cu banda adezivă de jur împrejur. Am lipit-o în așa fel încât să-mi țină bine pânza și credeți-mă că lipește foarte bine. Chiar dacă o dezlipesc, ea când se relipește va fi la fel de rezistentă, nu se va simți nicio diferență. E adevărat că trebuie întinsă bine, vedeți că uneori mai face așa niște încrețituri, dar nu este nicio problemă. Acesta este varianta pe care am cusut-o de mână. Am cusut și cu altă ață, poate se vede, se observă mai bine bucla aceasta de deasupra, care protejează foarte bine pânza. Într-adevăr se vede mai bine la cealaltă culoare. Iar acesta este pânza cusută cu mașina de cusut, cu acele cusături de surfilat. Am folosit două tipuri de cusături. Pe marginile goblenului am folosit o cusătură mai deasă, iar sus și jos am folosit o cusătură care este puțin mai rară. La ambele cusături a fost lățimea de 7 mm, 7 mm, că atât îmi permite maximum la mașina de cusut, iar lungimea este de 2,5 mm. Aici nu am umblat la setări, doar cusătura diferă. Se observă că aceasta este mai rară și aceasta este mai deasă. Eu am folosit și folosesc toate cele trei metode. Nu am renunțat la niciuna dintre ele, chiar dacă ultima pe care am testat-o a fost aceea cu mașina de cusut, pentru că la un moment dat mi-am cumpărat o mașină de cusut și am putut să fac acest lucru. Cu toate acestea, uneori am nevoie și de celelalte două metode. Spre exemplu, sunt situații când trebuie să plec din localitate sau poate nu am la îndemână o mașină de cusut și nici bandă adezivă, dar am la îndemână un ac și ață. Deci pot să folosesc chiar ața din goblen și acul de goblen și să-mi cos pe margine pânza, dacă nu am la îndemână celelalte modalități. După cum observați, la varianta surfilată de mână, bucla aceasta este exact deasupra firului pânzei. Am siguranța că atunci când eu vin cu firul de ață, nu îl voi agăța. Va aluneca și nu se va prinde, dar la mașina de cusut nu este perfect această cusătură. Aici se și observă că eu am avut un fir care s-a desprins și a trebuit să-l desfac de tot și au rămas aceste firicele așa care îmi pot prinde ața. Deci eu pot să o agăț. Dacă mi se creează aici o buclă, bineînțeles că o pot agăța foarte ușor. Deci nu e perfectă această variantă. Mi se poate agăța în continuare. Intră firul aici. Singurul lucru bun la acest lucru, sau mă rog, punctele forte, sunt acelea că mașina de cusut coase într-un timp foarte rapid, punctul este egal, am această cusătură care îmi ține foarte bine firele pânzei și mai sunt și aceste fire laterale care îmi susțin celelalte fire. Și la varianta cusută de mână eu pot să cos aici pe margine un punct în urma acului. Deci pot să-l cos punctul în urma acului să fie exact ca acesta. Da? Deci aici pe margine noi putem să-i mai dăm o cusătură. Dar ne va lua mult mai mult timp. Deci este și în funcție de ce timp avem.
Sunt și avantaje și dezavantaje la fiecare metodă în parte. La metoda de mână, când trebuie să surfilăm de mână, dezavantajul ar fi că ne ia destul de mult timp să coasem. Se mai și agață ața în timp ce coasem, tocmai pentru că nu este foarte comod de ținut pânza în mână și să putem să și coasem, să ne străduim să păstrăm cât de cât o egalitate atunci când coasem sau o înălțime a punctului și într-adevăr ne ia mult mai mult timp. Trebuie, la un moment dat rămânem fără ață, deci trebuie să și schimbăm ața până încheiem ața veche, până luăm ața nouă și să o coasem din start ne-a luat mult mai mult timp. Dar firul acesta este foarte bun pe margine și avantajul este că, v-am spus, putem să fim undeva plecați și dacă nu avem alte posibilități într-un mod rapid, așa și scurt, putem să folosim ața și acul din setul și kitul goblenului și putem să încropim așa în mod rapid o margine care să ne protejeze pânza. Dacă avem mașina de cusut la îndemână, putem să coasem, v-am spus, într-un mod și timp mult mai rapid, în mod egal, dar nu este perfect această margine. Nu, cusătura de surfilat pe care eu o am la mașina de cusut nu este perfectă. Poate ar fi bine să aveți dacă aveți la îndemână o mașină special creată pentru surfilare și să puteți să o folosiți, atunci da, ar fi marginea aceasta mult mai bine protejată. Eu, de exemplu, am folosit așa ca distanță a punctelor de 2,5. Dacă aș fi dat mi se pare că la 1 mm pot să micșorez, ar fi fost ața aceasta mult mai deasă. Aș fi putut să încerc și așa, dar nu mă deranjează foarte mult. De ce? Pentru că eu când voi monta pe gherghef și asta o voi folosi pe ghergheful reglabil, nu voi agăța pânza prea mult. Dar o să vă arăt imediat. De exemplu, am aceste două tipuri de gherghef. Acesta este un gherghef fix, iar acesta este un gherghef reglabil. Această pânză eu o voi monta pe acest gherghef reglabil. Am folosit sus și jos o cusătură mai rară, pentru că eu oricum voi coase aici în margine goblenul, iar când va trebui să răsucesc pânza, ea oricum se va răsuci de bara aceasta de lemn și nu o voi mai agăța în timp ce lucrez ața. La fel voi proceda și cu partea de jos. O voi coase aici, o voi rula, deci partea aceea nu mă va deranja foarte mult și eu când voi întinde pânza, ea va sta perfectă, nu voi prinde nici sus, nici jos. Există poate riscul în lateral să mai agăț, dar iarăși eu nu am acces prea mult în zona aceasta și n-aș avea de ce să agăț nici lateralele. Dacă folosesc un gherghef fix, să zicem că vreau să pun acesta care a fost însăilat de mână și bineînțeles aici, având o altă poziție, s-ar putea să prind mai des capetele pânzei, dar în același timp este protejată, v-am zis, de aceste bucle și n-ar trebui din nou să am probleme. Aici în lateral eu aș putea și pot, de obicei cos încă o ață de jur împrejurul gherghefului și îmi va susține foarte bine. V-am zis, mai mult este așa preventiv, nu înseamnă neapărat că noi prindem în timpul lucrului cu ața aceste margini prea mult și vedeți că este deja destul de mare distanța dintre model și margine. Tocmai preventiv, ca să putem să fim siguri că nu ni se destramă pânza, se lasă această margine, care ne va ajuta oricum și la înrămare
Deci avem un surplus de pânză. Dar și eu am pățit să mă trezesc cu niște fire care tot ieșau în timpul lucrului. La început, bineînțeles, când m-am apucat, și așa că am folosit aceste 3 metode pe rând. Prima a fost aceasta de mână, mi-a fost mai la îndemână atunci. După ce am descoperit banda aceasta adezivă, pe care am văzut-o tot așa la niște colegi care pictau, și am observat că pe foaia de desen foloseau o bandă adezivă, un scotch inițial am crezut eu, dar nu, după aceea am aflat că este o bandă specială pentru că nu lasă reziduri pe foaia de desen. Și am încercat să-mi achiziționez, am căutat-o în librării și am găsit această bandă. Este o rolă destul de mare și destul de grea. Aici vine și dezavantajul acestei metode, pentru că dacă iarăși suntem plecați, nu ne putem căra cu această bandă după noi și e mai complicat așa. Dacă nu avem la îndemână, putem să apelăm la celelalte metode, sau este un lucru, un plus la această metodă, faptul că dacă eu nu am un suport pentru pânză, un gherghef, și cos ținând-o în mână, o protejez mult mai bine și voi avea și stabilitate, este și plăcut așa la atingere, nu e ceva să ne deranjeze, să ne scape din mână, nu alunecă. Deci putem să o folosim și să coasem lejer ținând pânza în mână. Se poate și rula atunci când coasem și avem o porțiune cusută, noi putem să rulăm pânza și vedeți că banda adezivă ne permite să facem acest lucru și putem să coasem în continuare. Putem să o luăm cu noi oriunde mergem pânza, fără să folosim ghergheful, pentru că e și acesta un aspect. Un gherghef ocupă spațiu, are o anumită greutate, totuși trebuie să iau ceva, să o iau după mine. Așa, pânza aceasta eu pot să o rulez sau pot să o pun foarte ușor într-o plăsuță și mi-e mult mai ușor de cărat. La fel pot să-mi pun ața într-o punguliță și nu am probleme. Deci depinde de nevoi, depinde de contextul în care folosim pânzele și de ce materiale dispunem la momentul respectiv. Acestea sunt cele 3 modalități. Sper că v-a fost de folos acest videoclip realizat pentru persoanele care sunt la început de drum și care pot afla așa câteva trucuri despre pregătirea pânzei la început. Această pânză este cu model imprimat, deci nu vom avea prea multe lucruri de pregătit la pânză, decât să-i protejăm marginile și să o fixăm pe un suport de cusut și după aceea să ne apucăm de treabă. Vă doresc mult spor, să ne auzim cu bine!